Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Metro și știți că am rămas aici când ne urcam pe scara asta și am scăpat de tipul ăla care mi-am dat seama cum îl cheamă, mi-am amintit, adică îl cheamă Pavel. Dar am scăpat de Pavel și acum suntem aici. Am ieșit la suprafață cu ăsta care ne-a salvat, mi se pare că n-am jucat de vreo 3, 4, 6 zile, cam așa. Așa că nu prea mai țin minte cum am lăsat jocul. Rămânem singuri? Bă, măcar dacă veneai cu noi, nu? Că nu prea vreau să rămân singur. Ok, cum înțeleg, noi trebuie să stăm departe de apă dacă vrem să trăim. Și trebuie să ne ducem încolo. Nu așa? Ok, trebuie să mergem și să găsim drumul. Băi, până... A, de asta să stăm departe de apă. De ce mi se pare că o să trebuiască să ne bătem cu ea? Cred că trebuia să se întâmple astea, dar... Trebuie să mă grăbesc să scap. Bă, încarcă mai repede. Am murit? Ok, bagă-ți un medkit. Am alta... De ce am ieșit de aici cu arma aia? Nu trebuie asta. E încărcată, nu? A, nu aici. A, cred că am trecut. Dar cum trecem de... Trebuie să ne ducem acolo la avionul ăla. A, mi se pare că el iese singur. Eu trebuie să trec pe partea cealaltă. Dar cum? Că vreau să văd dacă filmează. Așa, filmează. Să-mi dau seama cum să trec pe partea cealaltă. Să nu mă prindă monștrii ăștia. Așa trebuie să sari încă. Au, m-am speriat. Băi, de aici n-aș. Unde? Băi! Unde? Ai zbuchit-o? Ce era ăla, mă? Sunt numai monștri pe aici. Uite-l pe... Bă, pe ăla care m-a... Și pe ăsta micu.
Ce mă tacă? Hai, serios! Dă-mă jos! Serios! Mai lăsați-mă în pace, nu? Dă-ți un heal. Și n-am habar unde am ajuns. Carc arma. Serios, și unul de asta? Ăsta nu moare ușor deloc. Și încă m-a lăsat singur. N-am habar unde trebuie să merg. Mamă, cum am... Și nu mă apă pe aici. Nu știu pe unde să trec ca să nu intru în apă, că... Wow. Up. Stai că... Luăm... Ok. Am găsit unde trebuia. Trebuie să luăm niște gaz. E gol? Serios? Unde e monstrul ăla cu aripi? Asta se plimbă pe aici. Încă nu schimb filtru. Acum? Oh. Nu trebuia să schimb masca numai decât, da. Oh. Și tot vreau să mă nimerească. Și ăsta e fix aici. Nu știu dacă pot să-l bat. Sunt doi încă. Asta tot stă pe aici, trebuie cumva să trec. Ok, asta e o parte destul de grea. Unde? Fugi. Un avion, ok. Aici. Dacă nu e niciun avion, păi... Canistre sunt aici. Ar trebui să fie măcar una. Mă! Băi! Ce-i cu asta? Unde ies eu? Vreau cumva să ies. Dar e un monstru imens pe afară. Stai, de ce am luat? Cred că e o bombă ceva.
Acum unde trebuie să mă duc? Aici n-are cum să mă prindă, nu? Am uitat pe ce buton curățai masca. Așa, ok. Acum trebuie, cred că să mă întorc înapoi, nu? Să mă duc în... Oh. Lasă-mă, lasă-mă. Trebuie să fug încolo, dacă reușesc. Vreau să ies pe partea cealaltă, dar nu mă las. Și am merg pe... Puneți masca, bă. Nu mai am filtru. Sper să-mi dea save aici, nu? N-am mască de gaze. Și ce dacă n-ai filtru? Puneți masca. A, și am murit aici. Aoleu. Și de unde avea eu să-mi iau mască de gaze? Adică nu mască de gaze, că mască de gaze aveam, dar... Filtru. Acela s-a dus înapoi. Hai să ne grăbim. Deci mă bag cumva în apă, sar așa și să mă urc pe aripă. Așa. Și ai zbugit-o. Cât mai ai? Așa, hai. Mi-a dat save aici. Acum am mască. Acum cred că am ceva. Eu nu știu ce aștept, dar aștept. Încarcă mai repede, te rog. Bă, da, știți ceva? Poftim una cap și să mor singur. Bă, lăsați-mă, bă! Ăștia chiar sunt disperați și mor foarte greu. Așa, acum tot n-am filtru. Te rog să vină cineva mai repede. Ajutor, bă! Ajutor, nici mască de gaze n-am și mă bag cu un monstru mai mare decât mine. Serios. Ce să fac ca să găsesc un filtru? Că aici mereu rămân fără filtru. Unde m-a dat? A. Nu o să atac pe nimeni și o să mă ascund aici. N-am de unde. A, și vine încă o dată ăsta. Hai să mă duc în altă parte, poate găsesc ceva, o mască, să lutez.
Te rog. N-am treabă cu ăștia, mi-e trebuie numai un filtru. Singur filtru, dar nu-l găsesc. Poate... Nu gloanțe! Bă, un filtru, nu? Nu-mi dai. Mă chinui pe aici că mor când am mască. Și mi se pare că acolo era un filtru, nu? Bă, ce caracter. Mă chinui aici numai că nu am filtru. Ai animație. Iar ăsta. Trebuie să-l bag când nu se apără. Și ce vă mă... Te rog, vreau să ies din apa asta. Mai monștri în ea. Da, hai bă! Așa, acum am rămas. Da, lăsați-mă în pace. Bă! A, și vine, partea asta vine ăla. Și eu rămân fără aer. Și eu n-am ce face, că rămân fără aer de fiecare dată. Și stau deja de 18 minute. Aolea. Cu gazul ăsta... Bă, mă duc să-mi găsesc gaz. Nu fac nimic. Stați acolo, n-am treabă. Băi, până nu găsesc o... Până nu găsesc cu ce să pot să trăiesc, eu nu mă duc acolo. Spun sincer, nu mă duc acolo până nu găsesc... Nu dau drumul, până nu găsesc o mască de gaze. Și nu vreau să mă duc de partea cealaltă, nu? Hai, partea cealaltă, dă-mă. Hai mai repede. Aoleu. Pe aici am fost. O să lutez tot până găsesc ce-mi trebuie. Și mi-am stricat masca.
Serios, ăsta e chiar e ceva. O mască de gaze, pur și simplu, o mască de gaze, nu poate să-mi dea. Nu vrea, parcă e imposibil să-mi dea o mască de gaze. Sau un filtru măcar. Că eu mor de fiecare dată din cauza că n-am... Oh! Dacă aici nu e niciun filtru... Serios, e o mască de gaze. Mască de gaze, dar fără filtru. Aolea. Și se închipă că dacă nu am filtru, eu nu pot să trec jocul. Eu rămân blocat aici. Așa că eu sunt obligat să găsesc un filtru. Da. Lăsați-mă în pace, pe aici am fost. Știu că nu trebuie să merg pe aici, dar pe altundeva n-am. Ceva pe aici. Ceva turet. Hai bă, îmi dă numai gloanțe. Și deja am rămas fără. Urcă sus, poate... Rost nu poate să urce sus. Iar o să mor. Asta e, cred că e cea mai enervantă parte din joc. Până acum urăsc partea asta. Nu poți să termini jocul că n-ai... Nu poți să termini jocul că n-ai mască, filtru. Și n-am de unde să-l iau. Da, și îmi dă și damage. Și ăștia vin aici că au auzit explozia. Super. Repede să mă duc pe... că am văzut ceva pe aici. Vreau să lăsați-mă în pace. Acum n-am chef. Deja? Așa repede? Parcă dura mai mult. Serios, aici ar trebui să fie oameni. Filtru! Bă, în sfârșit! După 1.000.000.000 de ani. Am găsit și eu un filtru. Pot să dau autosave? Da. Hai mai repede acolo până se termine și filtrul ăsta. Stai să iau asta. Lăsați-mă în pace. Dacă o să rămân fără medkit-uri, chiar... Lasă-mă în pace, te rog, lasă-mă în pace, n-am treabă cu tine deloc. Să am treabă cu voi, e... peste câteva minute cât o să dau eu, pornesc asta. Sper să nu mă atace nimeni, nu?
A, nu mai vine monstrul ăla mare. Monstrul ăla mare care... Bă, puneți masca! Mi s-a terminat și filtrul ăsta. Serios. Bă, cât de puțin e filtru. De-abia dacă l-am pus. Yes. De-abia dacă am pus filtru, serios. Aoleu. Acum am filtru, nu? Și ce o să fac? Acum. Nu. Dar mai trebuie să aștept puțin. Nu mă așteptam la mai puțin să rămân fără. Și încă 2 de ăștia? No. Doamne, jocul ăsta. Băi, dacă nu o să reușim să trecem partea asta, eu singur o să... Cât am filmat? 27 de minute și n-am trecut de partea asta. Am stat un episod întreg la o parte, numai pentru o mască de gaze. Doamne ferește. Bă, lăsați-mă în pace, eu mă duc să mai caut. N-am treabă cu voi nici într-un milion de ani. Ai ceva pe aici? Muniție, nu-mi trebuie. Deja am rămas fără mască. Am cum să plec de aici. Mi se pare că nu mi-a salvat jocul când m-am dus și am luat masca aia. Dar nu, că n-avea cum să-mi salveze, că eu chiar și dacă nu mi-am salvat, eu m-am dus și am luat. O mască, te rog. De ce îi spun mereu mască? Mie îmi trebuie un filtru. Nu găsesc nicăieri unul. Așa am căzut și în apă. Lăsați-mă în pace. Aoleu. Nu înțeleg de ce rămâne asta mereu fără mască, fără filtru. Ei, parcă te-ai dus pe aici, dar nu ți-ai luat filtru. Asta e o nebunie. Duci într-un loc ca ăsta, dar știi că o să mori, că n-ai ce-ți trebuie. Și nu prea găsesc eu cu ce să... Ok, hai, asta e ultima oară, dacă nu găsesc. Mă duc în loc unde am luat filtrul data trecută. Dacă acolo încă e filtru, să fie super. Face n-am treabă niciun monstru de pe aici.
Hai să văd. Mulțumesc. Deja am rămas fără mască. E aici locul. Da. Era un om mort pe aici. Nu mai găsesc omul ăla. Unde era și ăla? Ok. Băi, de partea asta o să trec singur. N-am mască de gaze și altceva n-am ce face. Fără mască, na. Dacă pun pe... Stai. Da, cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut nu uitați să dați un de like și ne vedem data viitoare, pa, pa!